Salutare jucători de OSU, numele meu este Thick și de data aceasta eu am să fiu vocea lui Vuru pentru acest videoclip. Din păcate nu am la fel de multă personalitate ca Eternum, dar va trebui să vă mulțumiți cu ce aveți. În review-ul precedent am discutat despre tableta G640 de la XP Pen, un produs de care noi am fost extrem de mulțumiți și care a ajuns să aibă o recepție foarte pozitivă în comunitatea de OSU, datorită calității bune, specificațiilor solide și a prețului avantajos. De data aceasta ne întoarcem privirea către cea mai nouă adiție din gama XP Pen, care ne-a fost pusă la dispoziție în acest videoclip sponsorizat, și anume tableta XP Pen G640S. Numele sugerează că aceasta ar trebui să fie o versiune upgraded a vechiului G640, dar rămâne de văzut dacă se ridică la așteptările noastre, așa că haideți să nu o mai lungim și să începem review-ul. Împachetarea este identică, găsind aceleași obiecte ca și la G640. Pixul împreună cu cele 20 de vârfuri, hârtii și manuale, cablu USB, în plus putând găsi un mic accesoriu care se poate atașa pe tabletă și unde se poate depozita penul pentru a le ține aproape una de cealaltă și desigur, ultima dar nu cea din urmă, tableta. Spre deosebire de G640, carcasa sau corpul tabletei este mai mare, însă area activă este cu 0,25 inch mai mică. Totuși, nu e ca și cum un jucător obișnuit de OSU ar avea nevoie de suprafață mai mare de atât. Tableta este mai grea, dar și mai groasă, ceea ce o face mai puțin portabilă față de sora ei mai compactă G640. G640S are de asemenea și 6 shortcut keys care pot fi configurate cu orice buton în programul driverului, dar ele nu prezintă o mare utilitate pentru OSU, deci nu vom intra în detalii despre acestea. Lucrul care m-a impresionat cel mai mult la această tabletă a fost pixul. Pixul model P05, care vine împreună cu G640S, adresează majoritatea imperfecțiunilor de la P01 al G640-ului. Ambele pixuri funcționează fără baterii și vin la pachet cu 20 de vârfuri, însă asemănările se încheie aici. Partea inferioară a pixului este acoperită cu un strat din cauciuc, ceea ce e un mare plus. El ajută pentru ca pixul să nu mai alunece din mână, mai ales dacă ai suprafața mare și un pen grip mai înclinat, precum am și eu, sau pur și simplu vă transpiră mâinile ușor. O altă diferență ar fi că este mult mai gros față de P01, ceea ce poate fi un pro sau un contra în funcție de persoană și de grip. Știu că unii oameni preferă pixurile mai groase, dar personal, pe mine câteodată începe să mă doară și să-mi amorțească mâna pe mape lungi și jumpy, luați asta cum credeți. Disclaimer, nu uitați că aici este vorba de perspectiva lui Vuru. Un defect care m-a deranjat destul de mult a fost că în timp ce te joci și apeși din greșeală unul dintre butoanele pixului, cursorul se mișcă haotic și dacă le apăsați pe amândouă simultan, cursorul va sta în loc, deci aveți mare grijă la acest aspect. Cu puțină atenție cred că este un lucru peste care se poate trece, dar este destul de enervant oricum. Și nu putem să uităm de cele 8192 de nivele de presiune ale vârfului, făcându-l ideal și pentru pasionații de arte digitale, dar, din nou, OS Review, nu intrăm în detalii. Pixurile de la G640 și G640S sunt compatibile între ele, dar, din câte am auzit, ele merg pe voltaje diferite, ceea ce poate duce la defectarea componentelor din pix sau tabletă dacă sunt schimbate între ele, deci să țineți cont de acest lucru. La fel ca și la G640, rata de raportare este de 266 RPS, care este dublă față de tabletele de la Wacom. Acest lucru ajută cursorul să fie mai precis și mai responsive. Distanța de hover este și ea la fel, adică de 10 mm, care, cei drept, e mai mică decât la Wacom, însă la hover cel puțin nu se simte vreun input lag. Per total, eu am observat că tableta se simte ceva mai responsive decât G640 cu cel mai recent lansat driver. Din nefericire însă, în driverul oficial de la XP Pen încă persistă problema de porționare a suprafeței cu rezoluția, iar driverele Hoku, care erau o soluție pentru această problemă, încă nu sunt updatate pentru a fi compatibile cu modelul G640S, însă sperăm la un update pe viitor. Prețul tabletei XP Pen G640S este totuși unul pe măsură, îmbunătățirile aduse acesteia rezultând într-o diferență de $10 față de G640. Mai exact, $50 fără taxe de livrare de pe site-ul lor oficial. Dacă e să luăm în calcul toate aspectele și să punem cap la cap cele două tablete și să facem o comparație, pot spune următoarele. XP Pen G640S aduce îmbunătățiri și aspecte adiționale față de predecesorul său, păstrând trăsăturile esențiale precum rata mare de raportare, spre exemplu, însă unele lucruri, deși sunt diferite, nu pot spune neapărat că sunt îmbunătățiri directe
și țin mai mult de preferință dacă e să mă întreb pe mine. Iar din această cauză, când comparăm cele două tablete, ajungem la concluzia că ambele sunt opțiuni viabile pentru oameni cu priorități diferite. Dacă vă atrage prețul ceva mai mic și vă convine un form factor mai compact și portabil, cu un pix mai subțire, vechiul model G640 rămâne o variantă foarte bună. Este în continuare o tabletă care performează extrem de bine la prețul său. Cât despre G640S, cei 10 euro în plus nu par să fie degeaba. Are un build quality mai bun, gameplay-ul se simte mai bine, iar pixul cu grip de cauciuc este excelent pentru cineva care are probleme în a ține pixul în mână. Plus că este mult mai arătoasă. Se vede că este o versiune îmbunătățită. În concluzie, XP Pen G640S e o tabletă pe care eu o recomand cu căldură tuturor jucătorilor de OSU ce își doresc o tabletă accesibilă, dar performantă. Din nefericire, tableta încă nu poate fi cumpărată de la retaileri din țara noastră, însă cum spuneam se poate comanda de pe site-ul oficial XP Pen. Dacă toți suntem aici, pentru final avem de anunțat cu mare plăcere că vom organiza un giveaway. Cei de la XP Pen ne-au trimis o tabletă în plus pe lângă cea folosită pentru review, pe care aveți șansa să o câștigați. Pentru a participa, tot ce trebuie să faceți este să vă abonați la canal dacă nu sunteți deja, să dați like la videoclip și să lăsați un comentariu cu hashtag XPPen. Norocosul câștigător va fi anunțat în data de 28 octombrie live pe canalul nostru de Twitch. Vă mulțumim mult pentru atenție, eu am fost Thick, sperăm că v-a plăcut acest review și eu sper că v-a plăcut vocea mea, iar până la următoarea dată vă salutăm. Adios! Am ajuns și eu acasă, holy shit, just in time. Hey guys, acum am ajuns și eu, când începem cu review? Wait, cum adică? Deja l-ați terminat. Thick s-a ocupat de voiceover. Deci cum dracu așa ceva futu în gură? What the fuck, man? Deci cum să fie atât de washed up încât oamenii să nu te mai ia în considerare ca narator pentru un fucking review? Efectiv, sunt inexistent ca orice dracu fi în viață. Doamne, futu-mi!